Acum te transform într-un tigru. Gata, acum păianjen. Acum te transform într-un păianjen. Acum te transform, eu sunt magicianul. Acum te transform într-o broască. Acum te transform într-o muscă. Păi trebuie să zbori acum. Acum nu atât. Bine. Acum te transform într-un caca. Acum te transform într-un lup. Mamă, ce lup rău! Aruncă alea din mână. Nu vreau. Aruncă că îți dau cu bagheta magică la cur. Hai. Hai. Na. Vino încoa că vine mașina. Acum, Cezar. Acum, tu ești magician? Și ce face magicianul? Ha? Vezi că rupi bagheta, tati. Și rămâi broască după aia. Vrei în broască? Faci oac-oac? Nu pot. Cezar. Aha. Aruncă aia. Vezi mă că-ți dai cu ea în cap. De ce o arunci pe jos? Oac. Oac. Țărănușule. Păi gata, s-a dus. Uite-te, ia-ți adio de la bagheta magică că ai rămas broască. Ce? Ce vrei să ai? Ce ai? Vrei păianjen? Da. Hai că te transform eu așa de la mine puteri în păianjen. Ce vrei să-ți ia tata? Ce vrei să-ți ia tati? Ce mă? Ce balon mă, boss? Ce balon de ăla. De care tata? De ăla. De ăla care face baloane? Da. Păi de unde bani mă, tati, de balon? Îți ia tati ciocolata? Ce? Ce bebe? De unde luăm? De la magazin. Nu, nu. Nu, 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 nu. Ce? Magician. Ești magician? Da. De ce ești magician? Așa, și tu magician. Așa să fiu magician? Da. Păi ești magician că ai rubățul ăla dinăuntru. Și nu ai cu ce să faci baloane. Ești magician. Zanim, već
Sandra? Sandra? Sandra, tati sus. Sus, tati, sus. Și pâinică, bebe. Și cârnăciorul iubitul lui tati. Da. Da, tati? Ia cu mâna, uite așa. Ia, stai tati o ușor așa. Eu nu am putut. Nu poți? Păi înseamnă că n-ai mâncat destul să fii puternic. Ia, murița mare. A pot. Bravo. Bună? Și cârnăcior, da? Dințișorii la televizor. Cine-ți Spală dințișorii, dințișorii, dințișorii. Ce-ți spală? Dințișorii la televizor. Uite așa spălăm dințișorii și sus și sus și jos. Haide, încă o dată. Gata? Hai să dăm papiță, vreau. Bravo! Și eu piciorii. Nu! Gata, ne mănâncă apa! Domnule miau! A venit băiatul.